Ai simțit vreodată că o aromă te poate teleporta în trecut? Eu da, și de asta am creat lumânarea Iced Cappuccino, un miros care te duce direct acolo unde totul era mult mai simplu. Folosesc ceară de soia pură și cuburi de gheață din Jelly Wax, totul făcut cu răbdare și suflet. Am început să fac lumânări din nou pentru că asta mă definește, să creez ceva frumos, creativ și intens mirositor. După luni de testări și sute de lumânări turnate, am ajuns la o formulă perfectă. O aromă intensă care te poartă înapoi în copilărie, în momentele simple și calde pe care nu le uiți niciodată. În scurt timp vă așteaptă zeci de modele noi, frumoase, creative și cu o aromă plăcută, care spune o poveste la fiecare aprindere. Le poți descoperi pe website-ul nostru din bio, candleglow.md. Și de ce așa lumânare s-a primit? Ce părere aveți? Vă aștepta răspunsul vostru.